La revedere! Brr. Aha, acolo vin să te ucid. Ghenadi, eu am lucruri tare bune la mine. Brr. Bă, nu, du-te la poșeală, cu căzușul. Ei, vin acolo. Brum, brum, brum. Pune-l în cufăr, pune-l în cufăr. Du-te încă o dată jos, că mai este. Du-te încă o dată jos, că mai este. Gata, eu te pedepsesc, gata. Vino că o să-ți trag. Ghenadi, Laboratorul meu. Ce? mai du-te încă o dată jos, că mai este. Mulțumesc. Nimeni nu o să mă dea jos. Bugă la... Dar de ce nu pot? La revedere. Gata, eu am murit. Da, că eu îți văd numele. Și eu am 3 inimioare, adică 2 inimioare jumătate. Hai, mă duc înapoi jos să mor, bine? Nu, bă, nu pune pământ, ia, fac așa. Stai. Nu! Ghenadie! Gata, nu te mai ajut. Peste tăi. Ghenadie! Gata. Du-te! Mulțumesc. Da, eu pun aici tot pământul și mă duc să mor. Eu să mor pentru tine, bine? Bă, stai, lopata! Nu! Lopata mea! Doamne! Lopata mea! După asta tu ai văzut că ai lopată. Bă! Uite că acum ce de frumos. Nu ca atunci o bucată așa, o bucată așa. Îmi fac lopată de... Gata, eu lopata mea, Jessie o cheamă, Jessie. Cum a să cheme? Jessie. Jessie. Oh, da, Jessie. Ce? Eu am crezut că vrei să strici acolo unde e lava. Hai. Vezi ce ți-e Bine, dau. punem aici unde e lava. Nu, ne scăldăm, haide. De la o parte. Labora. Cine mi-a tras? Uite, acum îți place sau nu? Zi la revedere. Bă. Vreau jos să cad. Bă, tu-i fără... Cartoful! Cine l-a stricat? Ghenadi, am bune! Eu... Buceal! La revedere! Nu vin eu. Ia, mai bine mă omor eu decât tu să mă omori. Eu ți iau toate lucrurile. Stai. Imposibil. Bă, Stai. Ghenadi, acum... Ok. Oi, lopata mea! Salvează-mă! Salvează-mă! Da! O sabie de geamă. Ia, am sabia. O, da. Dă-mi-o înapoi. Bine, dar unde ești? Acum. E gătov boiul. Dă-mi-o. Da. Dă-mi-o. Eu îți serios că această sabie că ești un constructor. Dă-mi-o. Stai, eu ți-o dau doar că stai. Eu îți dau această sabie fiindcă ești un constructor bun și un prieten bun și dacă nu o să mă bați, eu nu o să te ucid. La revedere. Ți-am zis că la revedere. Nu, lopata mea! Bă! Să dau fata ta. Jessie! Da. Dă-o înapoi. Îți datorez această lopată pentru că nu o puteai lua. La revedere. Mă! Eu îți trag. Vrei să ți pălesc? Nu, Jessie, vin înapoi. Jessie. Oh, cineva să cineva să spună... Nu teleporta. Mai bine pune sabia în cufăr. Ghenadi, yeah! Bă! Nu! Îi dau checul troll. Ok? Is... Aceasta nu eu l-am Nu îi teleportat. dau checul troll. De ce l-ai teleportat? Asta nu eu. Gata, l-am ucis, am luat sabia.
Yes. Dă-mi, ce sabie avea? Da, man. Dă-mi. Cartof. Mori. Du de aici. Da, bă! Mori. Dormori. El o să scrie back. Alo? Alo? O să-l omor până n-a-i sară mintea din cap. Bă, vorbește frumos. Jesse, stai în cufăr, e prea periculos. Eu îmi pun sabia de diamant aici și cu sabia de E aici! Păi ce se când am văzut noi de Troll, tu ești troll. Mai, Chris, tu ești troll. Care troll? Tu ești troll la Minecraft acolo. Tu joci acum Minecraft? Nu. Ucide-mă! Ucide-mă! Pe ce server? Ucide-mă! Lasă-s eu. Pe ce server nou? Poftim? Ce server? Un server, dar vrei să joci? Da. Era de zi IP-ul. Nu știu. Cine te bate? Omorâți-l! Omorâți-l! Haide, noi acum să terminăm pe asta că ne enervează. Băteți-l!